Salut, sunt Dogo și astăzi ne vom juca vom face partea a doua din Dogo supraviețuiește. După cum vedeți, sunt full diamond, da, nu. Deci nu am luat nimica de pe creative. Am găsit eu singur un stack de diamante. Deci pe bune. Dacă am zis un stack, probabil știu că unii se gândesc așa. Un stack, bă, dar poate ai luat de pe creative, că fix un stack îți dă dacă te dai pe creative. Nope. Nu m-am dat deloc pe creative. Pur și simplu. Am căutat pe acolo unde erau diamante. Deci am căutat acolo unde erau diamante. Unde am găsit prima oară diamante. După aia am mai minat undeva. Tot pe acolo. Am făcut o groapă și am mai găsit iar diamante. După aia m-a pus un prieten. Jucam și eu cu niște prieteni și m-a pus un prieten să dau pe lumea asta X-Ray. Să intru pe toolbox și să dau X-Ray. Și am dat să nu se vadă diamantele și fix în fața acolo unde, fix cu un bloc mai în față era lavă. Acolo unde minasem eu. Era lavă. Și am zis să merg prin altă parte, diamante. Am zis să merg prin altă parte, diamante, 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 diamante. Și tot așa. Deci pe bune, fraților, credeți-mă. Bun, și eu cum ar trebui acum să mă culc? Da, primul episod a fost ceva mai plictisitor. Acum trebuie să așteptăm, nu vă pun pe voi să... Bun, m-am dat pe first person și acum hai să vedem chestii de băieți șmecheri. Să ne culcăm. Da. Puteți observa levelul. Scuzați-mă pentru level. Am făcut și portal spre Nether. Da. Scuzați-mă pentru level. Mi l-am dat din greșeală și acum nu mai știu cum să scap de el. Asta e portalul spre Nether. L-am făcut îmbunătățit așa frumos. Am pus alea 3 capete de wither ca să nu mai stau eu atâta ca să bat wither-ul, că eu vreau neapărat să bat wither-ul. Și după cum vedeți ce am pe sabie. Și uitați-vă un pic la chestia asta. Deci aici e carnea de oaie, mă rog, o să ne dea una mai bună. Un stack și 31. De la o oaie. Pe bune. Dacă vrei mâncare. Undeva prin chesturile astea am făcut o armură de diamond și pentru prieteni. Nu știu unde. What? Ba nu am făcut. Pardon, am făcut de iron. Da, am făcut și golden apple. Și le-am dat nume golden apple-ina. Știu, le-am dat nume ciudate. La coal coala, la aur aurel, la iron ironel, la redstone redstonel, la lapis lupis și la diamond paranteză pătrată, paranteză normală, diamantuț, paranteză normală, paranteză pătrată. Bun, și astăzi ce vrem să facem noi? Vrem să bătem wither-ul. Luăm astea 3 capete, luăm flint în stilul. Suntem pe easy. Stai așa. Să verific dacă suntem pe difficulty easy. Scuze. Slash tâi fâfâi câltâi e. Bun. Acum, dacă nu eram înainte, suntem acum. Up. Și dacă vreți, o să facem și un videoclip cu cea mai OP armură, adică asta de pe mine, și săbi și chestii dintre astea, versus
versus niște mobi. Eu am testat chestia asta. Deci, am făcut o lume nouă, n-am făcut pe lumea asta. Că vă dați seama ce e așa. Un gast. Lasă-l să dea. Acum poate să dea. Dar unde-i mă, că mă enervează? Ok. Noi vrem Soul Sand. Nu știu dacă se ia cu asta. Deci de câte bucăți de Soul Sand avem nevoie? De 4. 1, 2, 3. Ba, nu. Am 3 până acum. 4. Ce te bagi, mă? Iată, mă, la el. Se bagă doar ca să se învârte. Bă, dacă dau una în tine, pot să schimb și prietenii. Că uite ce am luat de la tine. Tu nu vezi ce am luat de la tine? Ia mă, ia dă-i mă. Ia dă-i una în mine. Că dai doar ca să te omori. Cum să faci cel mai ușor? Dacă ai nevoie de level și chestii, îți faci cea mai pe sabie și gata. Am și cel mai pe pickaxe. Oh, hai. Am blocuri la mine. Normal că n-am. Bun. Și sunteți pregătiți? Bă, da, e și o melodie perfectă pentru Wither. Bă, dar n-am torțe, de-abia dacă o să văd cum mă bat cu Wither-ul. O să mă bag și în foc. Hai, urcă. Uitați-vă și voi unde e pigmenul ăla. Adică pe bune, frate? Da. Bun. Ne-am întors. Și acum ne-am întors doar pentru torțe. Oh, da. Am uitat. Torțe, torțe, torțe. Oh, mai am și diamant. Încă 3. Lol. De-abia acum am observat. Bă, unde sunt? Niciodată nu o să am nevoie de chestiile astea. De rotten flash. De gold o să am. Da, lasă acolo. Lasă acolo. Bun. Unde? Deci, chiar n-am toți deloc? Tu vorbești serios? Am 6 la mine. Bă, serios? Da, pot să mai craftez. Gata. În plus, degeaba că Wither-ul ăla face prostii pe acolo. Și trebuie să luăm și... Trebuia să luăm și niște blocuri. Hai, intră din nou. Sau nu, nu mai luăm blocuri. Da, hai pe aici. Nu luăm falling damage. Ne-a scăzut doar jumătate de inimă. Deci spuneți-mi voi mie că nu e bună armura. Dacă mi-a scăzut doar o jumătate de inimă și când cădeam cu armură de diamond, dar când cădeam așa, fără nicio armură, îmi scădea 5 inimi. Bun, punem și noi torțe pe aici. Mai avem. Așa? Da, mai am un stack. Bun, și acum, momentul adevărului. Pam, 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 pam. Zici că suntem la televizor.
Dogo de pe YouTube, de la canalul Dogo și Doge, a spawnat Wither-ul Minecraft. Bă, tu ce cauți aici? Și... Parcă vezi că acum nu o să merg. Pe bune, frate. Și eu care... Și mi se făcuse lag. Și eu care credeam că o să se spawneze Wither-ul. Cu un cap în spate. Ăsta e Wither-ul. Cu un cap în spate. 2 capete în față și unul în spate. Mă explodează. Ia mă să te văd. Bă! Opa! Opa! Păi ce-ai făcut, mă, nene? Sper să nu cadă Nether Star-ul în lavă. Unde e, mă? Nene. Lol. Te blocaj. Ia mai dă-i în mine. Bă, ia mai dă-i, mă. Aha. Aha, ți-a plăcut? Lol. Cât de easy e să bați Wither-ul. Ia și când mi-a scăzut din armură. Dar abia dacă mi-a scăzut ceva din armură. Și avem și Nether Star-ul. Și acum putem face beacon-uri. Bă, dacă îmi strica portalul sau chestii de-astea. Bă, vrei bătaie? Vrei mă bătaie? Mamă că mi-ai dropat chestii bune. Ia! Mie-mi place mai mult să dau în tine cu sabia. Ia! N-am apucat să dau. Deci spuneți-mi voi mie că nu e pe armură. Și acum dau ăștia cât vreau. Cât vor ei. Că tot mor. Bun. Haideți să luăm niște quartz. Bă, am nevoie de a... Nu. Ne ducem să luăm niște iron. Și niște quartz. Că vreau. Magma cube! Yeee! Îmi place blocul ăsta. Dar nu vreau să scadă din... Mamă, bă, când mi-a scăzut din armură. Nu mult. Îmi place blocul ăsta. Mamă, cât lag îmi face. O, am dat de lavă. Salut, lavă. Dar nu înțeleg, dacă stau așa în fața ei, nu-mi dă niciun damage. Adică, what? Mamă, Mamă, bă, să vedeți. Deci mi-a venit un model în minte pentru portalul spre Nether. Să-l îmbunătățesc cu modele noi. Să vedeți. Mamă. Deci să vedeți ce idee genială o să am. Dacă o să cad în lavă, o să fiu cel mai trist. Pentru că am cea mai pe armură. Bă. Voi vedeți că acum îmi dă blocuri. Nether Quartz Ore. LOL. Îmi dă acum Nether Quartz Ore. Și când iau Iron... Sunt curios ce se întâmplă dacă iau Iron. Du-te în sus. Gata. Gata. Bun. Timpul să mergem acasă. Dar nu înainte să omorâm pigmenul ăsta pentru că ne dă gold. Și nouă ne place goldul. Pentru că putem face mere.
Bă, de ce m-ai împins? Haideți să ajungem acasă.